afară, să vedeți împreună, să vă plimbați împreună cu mine în premieră pe țară cu celebrul DD Mobil, cu mașina visurilor noastre, cu mașina care va merge din sat în sat, din cătun în cătun, din localitate în localitate de mâine încolo și va încerca să strângă visele și năzuințele și dorințele dumneavoastră. Fiecare dintre românii pe care îi vom întâlni în calea caravanei noastre, îl vom ruga să ne dea o hârtiuță, un pliculeț, chiar și pe cei din această sală. Știu că nu ați fost pregătiți pentru asta, dar dacă aveți o hârtiuță, un pix la îndemână, un creion, orice, scrieți-vă un nume, un prenume, nu trebuie să fie numele de familie neapărat, un număr de telefon sau o adresă, dacă nu aveți număr de telefon, și încercăm să strângem toate aceste visele dumneavoastră și încercăm să le și îndeplinim pe cele pe care putem să le îndeplinim fără să fim la putere, dar mai ales încercăm să le îndeplinim pe toate după ce vom fi la putere. Astfel încât fiecare dintre dumneavoastră, sau măcar toți românii amărâți, obidiți și săraci din România actuală, măcar ei să fie fericiți din noiembrie încolo, dacă nu chiar din 25 mai. Depinde doar de noi, depinde de dumneavoastră să vă facem sau să-i facem pe fericiți pe cei din jurul dumneavoastră cât mai repede. E nevoie de zâmbete pe fața românilor, să alungăm ridurile, să alungăm tristețea, să alungăm lacrimile din colțurile ochilor dumneavoastră.